Bună ziua și bine v-am regăsit în această etalare. Vom vedea dacă separarea dintre voi și persoana iubită este temporară sau definitivă. Am să vă rog să alegeți o singură variantă. Avem varianta numărul 1 și varianta numărul 2. Țineți cont dacă vreți să faceți o etalare personală cu mine, aveți posibilitatea accesând site-ul luptarot.com sau contactându-mă pe WhatsApp, sau dacă doriți să învățați să interpretați tarotul într-un mod destul de practic și intuitiv și să vă conectați cu propria voastră intuiție, atunci am o ofertă unde sesiunea pe decembrie a cursului va fi la jumătate de preț. Asta e numai pentru sesiunea decembrie. De la sesiunea din noiembrie se va relua prețul normal. Bun. Hai să începem cu varianta numărul 1. Și vom lua 3 puncte cheie ale relației cu acest pachet. Ok. Problema este în felul următor. Ceea ce vă doriți voi aici, unde vreți voi să ajungeți, este o conexiune mai stabilă cu această persoană. Problema este că la cum se văd lucrurile, persoana voastră, nu știu, câteodată pare că efectiv caută tot felul de probleme, tot felul de scuze din viața sa pe care să le aducă în această relație și să vă prezinte motive pentru care nu poate să fie mai consecvent, mai stabil, mai aproape de voi. Atenție, pentru că această persoană vrea să vă fie alături, dar atâta timp cât este convenabil, atâta timp cât este confortabil, atâta timp cât are ceva de câștigat din această conexiune. Nu văd o persoană atât de sinceră și faptul că această persoană vă tot zice ce piedici are, de ce nu poate face anumite lucruri, este mai degrabă să-și găsească scuze pentru a nu veni cu efortul pe care voi îl doriți de la această persoană. Comunicarea voastră poate să se facă în principal prin mesaje, să nu avem neapărat atât de mult comunicare față în față sau vizite sau lucruri de această natură, și dacă vă așteptați ca această persoană să vă dea un semn în această perioadă, să știți că este foarte, foarte posibil, dar pe de altă parte această carte ne atrage atenția asupra faptul că voi vă doriți această relație este un lucru foarte bine știut de persoana voastră și atenție, pentru că se folosește de acest lucru pentru a vă face pe voi să cedați acolo unde nu este cazul. Voi trăiți în iluzia că această situație se poate stabiliza la un mod foarte frumos, poate să evolueze foarte mult și foarte rapid, dar eu nu aș zice neapărat că este o conexiune chiar atât de, nu știu, stabilă în punctul ăsta. Pentru că după palat, noi putem vedea aici seducție, libertate, și abundență și încredere. Este nevoie ca voi să cam eliberați această teamă de a pierde această persoană, pentru că, sincer, în punctul acesta îmi pare mai degrabă o teamă inutilă care pe voi vă ține blocați într-o relație în care nici nu aveți ce căuta, pentru că voi meritați aici o persoană mai înaltă vibrațională, o persoană care să fie implicată, o persoană care să fie acolo pentru voi, iar această persoană nu îmi pare deja că are aceste intenții și suntem doar la începutul etalării. Hai să vedem pe parcurs ce se întâmplă. Energia persoanei față de voi, energia voastră față de persoană, energia voastră, da, trecut, prezent, viitor, o să pun aici punctele cheie un pic deoparte ca să avem rezultat. Baza pachetului, regina de bâte, ține de voi, dar mai ales dacă voi sunteți în zodii de foc, berbec, leu, săgetător, să știți că aici depinde doar de voi.
Vreau să vă atrag atenția asupra faptului că în această situație, la cum se vede, persoana voastră încă o dată nu este atât de serioasă și nu este dornică să-și asume diferite lucruri. Energia acestei persoane este dată de nebun, ceea ce indică faptul că această persoană are tendința de a se arunca destul de mult cu capul înainte spre noi aventuri, spre noi situații. Energia nebunului nu este energie de persoană foarte asumată, deci un pic de atenție pentru că această persoană poate avea un comportament destul de copilăros, are tendința de a fi o persoană destul de impulsivă, care vrea să facă strict ceea ce își dorește și nimic altceva. Nu este o persoană care să accepte termenul de compromis, nu este o persoană care să lase de la ea pentru binele superior al relației, nu este o persoană care să se gândească foarte mult ce se va întâmpla peste 5, 10, 15, 20 de ani. Este o persoană care valorifică foarte mult aici și acum. Față de voi, această persoană cu 8 de spade pare prinsă. Pare prinsă în capcană, pare, da, parte de piedici, dar eu nu zic că această persoană într-adevăr poate fi ținută în frâu de ceva dacă această persoană nu-și dorește. Țineți cont că această persoană e nebună. Dacă nu-i convine situația în care este pur și simplu, nu știu, se aruncă printre gratile ferestrei, face ceva de acest tip și persoana pur și simplu se eliberează, cum face, cum nu face, dar această persoană nu poate fi ținută în loc și față de voi, cu toate că voi conștientizați că persoana asta este una destul de liberă, are nevoie să se simtă liberă, față de voi pozează un pic în victimă pentru că aceasta să apeleze la înțelegerea voastră, la empatia voastră și la răbdarea voastră pentru a vă ține în jurul vostru și a vă ține în jurul său, pardon. Și ce vreau să vă zic aici este că aici cu cavalerul de spade voi cam știți că această persoană are această tendință de a fi. Voi vă cam dați seama că această persoană a cam abuzat un pic de bunătatea și înțelegerea voastră. Voi ați stat, v-ați gândit, ați luat situația pe toate părțile, dar totuși voi vreți un adevăr. Voi vreți să știți clar încotro vă îndreptați cu această persoană. Voi vreți să știți clar de ce. De ce face așa. Când se va rezolva totul. Când ajungeți la o concluzie. Când o să știți și voi, da, ok, sunt cu persoana asta și persoana asta e a mea și gata, totul e bine și frumos. Voi v-ați cam săturat și voi sunteți cam puși pe harță. Deci, atenție foarte mare pentru că eu persoana asta o văd mai degrabă îndepărtată de voi, o văd cu spatele la voi, nu o văd atât de interesată de voi pe cât ar vrea să pretindă această persoană că este. Vreau să vă atrag atenția asupra faptului că dacă așteptați un mesaj de la această persoană, acest mesaj poate veni. Dar atenție la ce așteptări aveți voi de la acest mesaj, pentru că la cum este energia persoanei, este o energie destul de fluidă, este o energie care nu va rămâne. Este o energie care, da, ok, hai să ne vedem, hai să ne simțim bine și apoi eu iar dispar. Și aici voi trebuie să vă gândiți foarte bine dacă vreți să continuați în acest ritm cu această persoană, pentru că aveți posibilitatea, dar vă va aduce mai mult răni și dezamăgire și frustrări dacă veți continua cu această persoană, sau vă vedeți de drumul vostru și vă ocupați strict de voi, de puterea voastră personală, de cum alegeți voi să vă faceți prezența în propria voastră viață și pur și simplu să vă ocupați de fericirea voastră și atât, fără să țineți cont atât de mult de ceilalți oameni. Cu această persoană, sincer, eu nu văd să ajungeți la un grad de stabilitate, într-adevăr, atât de semnificativ încât să se merite să așteptați. Dar dacă voi vreți să țineți această persoană ca și rezervă sau pur și simplu vreți să o țineți în jurul vostru până ce găsiți o altă persoană, atunci puteți să faceți asta. Decizia voastră. Dar nu văd nu văd ceva semnificativ, nu văd ceva pentru care să se merite, iar la cum vă văd eu pe voi aici, voi vreți stabilitate, voi vreți claritate, voi vreți să știți că omul ăsta, persoana asta, indiferent că este femeie sau bărbat, este acolo pentru voi, iar vouă nu vă arată chestia asta. Și aici intervin dezamăgiri, frustrări, nervi, agitație, anxietate, stres. Atenție pentru că unii dintre voi au o tendință de a merge spre gânduri depresive și nu e cazul. Nu pentru o situație de genul ăsta. Deci aici separarea, dacă este temporară sau definitivă, nu ține de cărțile de tarot, nu ține de persoana asta, ține de voi. La separare definitivă oricum veți ajunge, dar depinde de voi dacă vreți să vă mai bateți capul cu această persoană și dacă credeți că o situație așa instabilă se merită să mai facă parte din viața voastră sau nu. Voi va trebui să decideți asta, nu altcineva. Da? Ok.
Hai să trecem la varianta numărul 2. Să vedem cele 3 puncte cheie ale relației. Și aici avem obstacole. Discordie și excursie. Bun, aici putem avea de-a face fie cu, mi se pare interesant că la baza pachetului am tot palatul. Și tot seducție și apoi metamorfoză, șansă, puritate, promisiune. Aici, mariaj, ok. Aici văd că lucrurile par un pic mai pozitive din această perspectivă, chiar dacă pe viu nu se simte neapărat așa. Nu știu. Problema voastră aici nu este că voi stați separați și nu vorbiți. Problema voastră e că voi vă tot certați. Cu excursia aici poate să intervină un termen de distanță sau poate să fie pur și simplu vorba de o excursie, de o ieșire, de o vacanță pe care vreți să o faceți împreună, doar că nu neapărat reușiți să ajungeți la termeni comuni întotdeauna și aici s-ar putea ca această excursie să fie cu peripeții și să nu știți la ce să vă așteptați. Mai facem asta, nu mai facem asta, ce se întâmplă aici, cum se întâmplă, ce să fac mai departe, ceva de genul. Mai degrabă la voi se simte o energie nu atât de rigidă, mai degrabă confuză, că nu știți cum să reacționați, nu știți ce să faceți, nu știți încotro. Mi se pare că discuțiile, tot ceea ce se întâmplă cu această persoană este destul de confuz pentru voi. Energia voastră către persoana voastră, energia voastră în general. Bine, de data asta le-am pus prea depărtate. Trecut. Prezent, viitor și rezultat. Baza pachetului, pași de cupe. Aici pare că separare definitivă. Deci pot să zic de aici, nu știu, pentru voi se simte ca și cum cel mai bun lucru pe care îl puteți face în această conexiune este să vă separați și să o faceți definitiv. Dar nu văd să și funcționeze așa. Și o să explic de ce. Energia voastră aici este 7 de cupe, confuzie, energie confuză. Da? Exact ce am zis înainte să așez cărțile. Energia voastră, nu prea știți la ce să vă așteptați, nu prea știți ce urmează. Voi aveți tendința să vreți să știți încotro duc lucrurile, nu de alta, dar ca să știți exact cum să vă pregătiți, cum să vă orientați atenția, grijile, cum să veniți în sprijinul partenerului, cum să faceți toate aceste lucruri, dar voi nu puteți prevedea asta, nu puteți să vă dați seama încotro merg lucrurile și apoi voi ați decis să stați cu un pas în spate să urmăriți exact ce se întâmplă. Problema este că nici asta nu v-a ajutat să vă aducă claritate și atunci voi ați decis, ok, atunci dacă toată situația asta nu pare că are niciun viitor, nu pare că merge niciunde, atunci eu am de gând să mă retrag. Și aici poate să intervină o separare, dar care să fi fost aici adusă iarăși de voi, da? Voi ați decis chestia asta, dar ați decis-o pentru a primi mai multă claritate dacă are sens să investiți în această situație sau nu. Persoana voastră, pe de altă parte, ea se gândește la un viitor. Persoana voastră este destul de orientată spre a construi ceva, spre a crea ceva. De data aceasta, palatul de aici nu este ținut de vreo iluzie, este pe bune. Această persoană se gândește la stabilitate, această persoană se gândește la viitor. Voi vedeți această posibilitate, dar este ca și cum încă nu puteți avea încredere că persoana asta spune pe bune și este serioasă în legătură cu planurile pe care vi le-a relatat până acum. Energia asta față de voi cu asul de pentagrame este o persoană destul de constantă, este o persoană care totuși vă arată efort și depune efort pentru această relație, dar dintr-un motiv sau altul voi cumva nu prea reușiți să vedeți acest efort pe care această persoană îl depune față de voi. S-ar putea ca această persoană să nu vă spună din piedicile pe care le are, din problemele pe care le are și voi atunci să vă asumați ca și cum această persoană nu are nimic care să o împiedice și care să o țină departe de voi și atunci nu înțelegeți de ce acționează într-un fel sau altul, dar atâta că această persoană nu se plânge despre fiecare problemă, nu vă spune despre fiecare problemă, este o persoană care are tendința de a le rezolva pe toate pe cont propriu, s-ar putea ca această persoană să vă spună că are probleme doar în punctul în care ori are nevoie să se descarce, ori are nevoie să se calmeze, ori ceva de această natură. Apoi, cu îndrăgostiții se simte foarte clar că aici e vorba de o conexiune
de suflet, o conexiune destul de puternică între voi, o conexiune pe care nu prea o puteți să o eliminați așa ușor. Deci, da, chiar dacă pentru voi lucrurile temporar par că se îndreaptă spre încheiere sau efectiv voi chiar credeți că acum s-a terminat definitiv, ei bine, viitorul cu asul de bâte indică faptul că unul dintre voi, momentan nu prea îmi dau seama exact cine, dar având în vedere că avem un pași de cupe și moartea și un as de cupe aici și aș avea tendința să zic că dacă vreunul din voi este în semn de apă, acela va face pasul, mai ales cu faitonul. Cel din semn de apă, indiferent că este vorba de rac, scorpion sau pești. De asemenea, vreau să vă atrag atenția asupra faptului că dacă niciunul dintre voi nu este în semn de apă, atunci cel mai tânăr din această relație va face acest prim pas. De asemenea, aș vrea să vă atrag atenția asupra faptului că dorința de a relua lucrurile va apărea destul de curând. Asul de bâte nu este o carte care stă foarte mult, nu este ca și cum voi trebuie să stați, să așteptați luni de zile, ani de zile ca această persoană să-și aducă aminte de voi. Mie îmi pare că această persoană se gândește destul de constant și consecvent la voi, doar atâta că nu vă spune foarte mult din lucrurile astea și voi aveți senzația că persoana asta nu ține la voi, că persoana asta nu e acolo pentru voi, că persoana asta nu e interesată, că da. Și voi așa rămâneți dezamăgiți, frustrați, nervoși și toate sentimentele de genul și începeți să fiți ca un fel de pachetel plin cu emoții negative pe care trebuie eliberate undeva și nu prea văd să le eliberați într-o parte sau alta. Încercați să găsiți un hobby, colorat, desenat, cântat, nu știu, sărit în sus, sport, toate hobby-urile care implică atenția voastră totală pe o perioadă de timp sunt bune pentru ca voi să vă vărsați nervii, agitația, stresul în acel hobby. Și de asemenea, dacă aici cu 6 de spade, excursie și faitonul, am zis că aici poate fi un factor de distanță, atenție foarte mare pentru că, la cum văd lucrurile, este foarte posibil pentru unii dintre voi ca până în luna iunie-iulie, cam așa aș vedea eu, să vă cam mutați cu această persoană. Dacă rezonați la sentimentele voastre, dacă rezonați la nervii pe care îi aveți, dacă rezonați la confuzia legat de viața acestei persoane și la dinamica generală, atunci este foarte posibil ca cei care nu sunteți mutați cu această persoană până în luna iunie-iulie să o faceți. Și de asemenea aș mai vrea să atrag atenția asupra faptului că pentru cei care s-au mutat deja sau locuiesc împreună sau au locuit împreună, va fi oricum un pas suplimentar față de tot ceea ce ați avut în această relație. Da? Deci pentru voi situația este destul de stabilă, aici nu văd o separare definitivă, se simte ca și cum ar fi definitivă pe moment, dar pe termen lung chiar nu văd să se încheie. Deci voi aveți etalarea mai benefică, persoana voastră este interesată de voi, persoana voastră are intenții de viitor, este destul de serioasă. S-ar putea să vi se pară câteodată că nu e deloc serioasă sau că nu vă acordă suficient atenție, dar asta e altă discuție. Acolo rezolvați voi cu comunicarea cu partenerul sau cu terapie de cuplu. Dar, în principiu, cam asta e situația și cam atât vă pot relata eu. Sper că vă este utilă această etalare și ne auzim cât mai curând. La revedere!